Tea Vișan de la Cluj și astăzi o să facem o săptămână de keto. Zile la oameni în ce constă dieta keto. Poate nu știu. Keto este o dietă în care nu mănânci carbohidrați aproape deloc. E o dietă foarte populară și efectiv am încercat să înțeleg de ce. Am hotărât. Spuneți nu dieta keto. Asta e de vlog? Da. Trebuie să apară în vlog. De ce fac atât prăjiți de oameni? Trăiască carbohidrații! Ați văzut sfârșitul? E bine, acum hai să derulăm un pic înapoi de la început. Azi este luni. Nu-i luni, așa? Fac. Azi este miercuri și este prima zi de keto și hai să vedem ce se întâmplă pentru că eu nu sunt absolut deloc excited pentru dieta asta dubioasă. Pentru micul dejun am făcut un keto sushi. Vă dați seama că am găsit o rețetă random pe Instagram. N-arată cel mai bine. Ce scârbos îi. Mult prea mult somon. Fix de-a dracu cum trebuie și mie acum pâine. În general, după micul dejun mă simt mega activată. Acum mă simt așa ca și cum o călcat o mașină. Io, e prăjitura. N-am voie, că-s pe keto. Antrenamentul după keto sushi nu mers nici rău, nici bine. Păi nimica keto pe aici. Oare oreo sunt keto? Dacă aveam impresia că să număr caloriile e greu, stați să vedeți cum e când trebuie să te uiți la carbohidrați, la orice produs de pe raft. Deja keto mă obosește din prima zi. Și cam asta am luat de la Mega. Dacă vă vine să credeți, ginul ăsta e produsul cel mai keto, are cel mai puțin carbohidrați, adică 0 barat. Și sucul ăsta, again, are 0,1 pe 100 de ml, deci poți să-ți faci un cocktail keto, ceea ce e super că poți să bei și să nu ieși cumva din ketosis. Nu prea am găsit nimic 100% keto, toate au carbohidrați, inclusiv alunele și migdalele. Și pateul ăsta e keto, dar nu mi se pare neapărat cea mai healthy chestie din viață. Pentru masa de prânz o să mănânc iaurt grecesc cu alune, pentru că efectiv mi-e mult prea lene să gătesc și mult prea foame să fac orice altceva. Să vină ketosisul, să vină ketosisul, că la câte calorii am mâncat din alune, o să mă fac o vacă. Din ingredientele astea, cel mai important fiind untul de arahide din Africa, au ieșit acești chocolate cookies keto și proteici. Check out that peanut butter dough. Ia să gustăm noi nebunia asta. Mamă, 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 damn. Mamă, bine, au 1.000.000 de calorii, dați keto. Parcă începe să-mi placă keto ăsta. E bună? Yeah. Au gust de calorii multe. Tocmai am realizat că am cumpărat pateul ăla degeaba, că eu nu pot să mănânc pâine la keto. N-am pe ce să ung pateu. Pentru cină mi-am făcut niște paste carbonara care arată foarte rău din tăieței de ăștia diet noodles care nu au nimic. Keto friendly, scrie aici aia. Zici că e papară. Îi decent, puțin gumilastic. O să mai mănânc câțiva din biscuiții ăștia delicioși. Este ziua a doua, m-am trezit cu o poftă de mâncare foarte puternică și câteva grame în plus. Also am visat că mi-am stricat keto mâncând șarlotă. Și nu orice fel de șarlotă, ci șarlotă de portocale. Micul dejun este un brownie la microunde. Sau o brownie keto și cu proteină. Trebuie să merg la sală și nu mă simt în stare. Tot ce vreau e să-mi dau cu pâine de casă momentan, parcă, și ceva ciocolată, nu știu, ceva zahăr, că simt că leșin. Azi la sală a fost dezastru, frate. Ketosisul dracu. Un prânz românesc cu pui și brânză feta. Pui îmbibat în smântână, că altceva ce? Și la desert mi-am făcut o cremă de cheesecake cu proteină cu Kinder Bueno. Mamă, deci deserturile astea keto pe care le semi-copiez, semi-cac. Singura parte bună la dieta asta. Joi seara am ieșit cu niște prieteni în oraș, dar eram foarte determinată să țin keto. Gen, mi-am pus mâncare, băutură în geantă, astfel încât să am tot ce-mi trebuie. Toată ziua nu mă simțisem bine, dar deja seara eram secată de energie. Am fost la primul meu concert după pandemie și nu m-am putut distra deloc pentru că de-abia stăteam în picioare, efectiv eram un zombie. Prietenii mei mă întrebau dacă sunt ok pentru că mereu când ies în lume sunt foarte agitată, vorbesc cu toată lumea, sunt foarte extrovertită și party, dar de data asta efectiv stăteam într-un colț și din când în când mai ziceam câte ceva așa ca o proastă. Și apoi am mers la un prieten acasă. După un timp a început rău.
Am început să tremur foarte tare, m-am așezat. Normal că n-am filmat momentul ăsta pentru că în momentul în care simți că o să leșin, chiar nu-ți vine să scoți camera să zici nu, am să leșin. Am mâncat carne, n-am rezolvat absolut nimica, eram la fel de tremurândă. Toată lumea trecea de mine, Tea, mănâncă carbohidrați, Tea, mănâncă niște zahăr, că nu știm ce să facem cu tine, că nu ești ok. Mă gândeam că nu sunt așa de slabă eu încât să renunț, dar nu era vorba de o poftă, era o nevoie. Corpul meu urla, te rog, dă-i niște carbohidrați, o să murim dracu. Eu îmi stric seara cu prietenii mei ca să țin un căcat de regim, care nici măcar nu-mi trebuie, stai un pic. Mi-am dat seama, bă, what the fuck, carbs, urgent. Mănânc cartofi prăjiți și mă simt o altă persoană. Asta e de vlog? Da. O să apară în vlog? Keto este o mizerie pentru că m-am simțit Cea mai mare. îngrozitor și nu-i normal. Opa. Love cartofi prăjiți! De ce fac cartofi prăjiți din oameni? Trăiască carbohidrații! Soarele răsare! Am găsit niște cartofi prăjiți, uscați, vechi și umejori. Mi s-a părut cei mai buni cartofi prăjiți din lumea asta. Nu mi-a venit să cred că am mâncat niște cartofi prăjiți și tot răul ăla s-a dus. Am început să alerg pe acolo, să mă distrez, să vorbesc cu toată lumea. Carbohidrații sunt de la Dumnezeu și dacă corpul are nevoie de carbohidrați, de ce să nu-i mâncăm? What the fuck? Pentru ce? Dacă faci keto de multă vreme și funcționează pentru tine, nu vreau să atac dieta asta sau ceva, dar în același timp, dacă vrei să te apuci de keto și începi să te simți ca și mine, dă-i pace! Dacă vrei neapărat să slăbești, am eu un video cu cum am slăbit și vă garantez că nu m-am simțit în nicio zi așa. Felul în care slăbești trebuie să te facă să te simți happy, trebuie să fie noul tău stil de viață, pentru că altfel n-ai rezolvat nimic, o să te îngrași la loc. Dieta asta nu e deloc sustenabilă, ce o să faci? Nu o să mănânci ciocolată toată viața ta? De vreodată când o să ai un cheat day, o să ieși din ketosis și o să trească să iei totul la început. Are rost să ai o dietă care nu că nu te face happy, te face să simți îngrozitor. Bine, oricum am făcut-o pentru vlog ca să văd cu măi, că nu, super trendy și așa. Dar sunt foarte mulți oameni care vor să o facă ca să slăbească și atunci sunt mult mai determinați și o să meargă poate cu chestia asta până în pânzele albe. Așa că vlogul ăsta e ca să vă aduc aminte că keto este o dietă pentru epileptici și pentru oameni cu probleme de sănătate. Și dacă ție ți-o dat oricine acolo sus sănătate, nu are rost să te chinui cu o astfel de dietă și există 1.000.000 de feluri mult mai ok și mai sustenabile să slăbești. Mereu ajung la concluzia asta, oare de ce? Lăsați trendurile și găsiți-vă un stil de viață care să vă facă happy. De fiecare dată când te restricționezi, pornește același ciclu în care vine restricție, după care binge, restricție, binge, restricție, binge. Și nu ai rezolvat absolut nimic. Găsim un echilibru și ne simțim bine, pentru că până la urmă de aia vrei să slăbești, ca să te simți bine, nu ca să te simți shit, pentru că nu poți să mănânci carbs și nu poți să ai o viață socială faină și tu când mergi cu prieteni în oraș simți că leșini non-stop. What the fuck is this? Și cum acesta a fost vlogul, nu uitați să dați like, subscribe și comentarii, să-mi dați follow pe Instagram, nu pe Facebook pentru că este pentru boomer și v-am pupat. Nu uitați în fiecare marți. Bye! Spuneți nu dieta keto.